Salutare lume, eu sunt Luca și bine v-am găsit la un nou vlog. Clip, vlog, whatever, al doilea episod de pe acest canal. În acest clip, cum a citit din titlu, vă voi explica mai pe scurt cum am reușit să slăbesc 20 de kilograme. Să începem cu începutul. Acum vreau să apăsați pe butonul de like și subscribe și să aprindeți și clopoțelul pentru a fi mereu notificați cu ce postez. Pentru început o să vreau să vă arăt două poze. În partea aceasta vă voi arăta poza unde aveam 83 de kg la 13 ani. 83 de kg la 13 ani. Și aici poza după ce am slăbit. Acum având 15 ani, cel mai puțin am cântărit 63 de kg. Adică cel mai mult am slăbit 20 de kg. După care n-a urmat masa musculară, etc. Ok. Când aveam 13 ani, așa cum am zis mai înainte, cântăream 83,4 kg. Și de atunci m-am gândit cum aș putea să-mi transform corpul. Prima oară, evident, nu știam eu cu dieta, cu antrenamentele, dar acum sunt mult mai ok cu chestia asta. La început, am început, evident, cu alergatul în parc, sportul acasă, după care am trecut la sală. Și de atunci viața mea s-a schimbat. Și, o să vă explic. Prima oară am început cu dieta, după care, de fiecare dată, după ce veneam de la școală, mă duceam în parc și alergam. Evident că nu puteam să alerg deloc mult înainte, când eram gras, acum pot să alerg destul de mult, din punctul meu de vedere. Și când aveam 83,4, nu-mi plăcea, pentru că și colegii mei râdeau de mine, ziceau grasă de fiecare dată când mă vedeau. Dar, după ce am slăbit atât, mi-am dat și eu seama cum eram extrem de fascinat, pe scurt, cum am reușit să slăbesc atâta. Deci cum am reușit să slăbesc atât. Și cu dietă. Prima oară am început cu fulgi de ovăz, pe care, by the way, vă voi învăța și o rețetă de tergi de ovăz pe care o veți adora. Deci pe care o veți adora. Și aia va fi într-un alt clip, nu știu fix care. Acum eu sunt plecat de acasă și dacă îmi voi ajunge acasă, cred că vă voi arăta rețeta. Am început cu tergi de ovăz, fructe, legume, carne slabă. Și într-o mică paranteză, dacă vreți să slăbiți, trebuie să aveți un deficit caloric, adică să mâncați mai puține calorii decât ați mânca voi în mod normal. Și o să vă învăț cum să vă calculați caloriile într-un alt clip. Prima oară am început de deficit caloric și dacă vreți să slăbiți, trebuie să măriți gramajul de proteină și să scădeți gramajul de carbohidrați și grăsimi, iar pe scurt, carbohidrații pot fi luați în mod principal din pâine, ovăz, orez, fructe, legume, dar fructele și legumele au foarte puțin carbohidrați, deci nu prea le băgăm în seama, acum vorbim de carbohidrați complexi. Proteinele le puteți lua din carne, ouă, brânză, lapte, proteină din zer, de exemplu pudră proteică. Iar grăsimile le puteți lua din pește mai gras, unt. Nu prea știu multe exemple să vă dau. Ulei de măsline, ulei de floarea soarelui. Și puteți căuta voi pe net dacă vreți să aflați mai multe informații despre acest lucru. Cele mai sănătoase grăsimi, fiind grăsimile omega-3 pe care le găsim în peștele gras sau putem lua și de la farmacie pastile de omega-3, acelea fiind grăsimi sănătoase, nu grăsimi nesănătoase luate din chipsuri și toate porcăriile astea, acelea fiind grăsimi saturate, extrem de nesănătoase pentru corpul nostru. Și acum revenind la chestia cum am reușit să slăbesc. Alergat prin parc, sportul acasă, după care am început cu sala, apropo am deja 2 ani de sală și
pot zice că arată destul de ok. Da, chestia proastă a fost că nu mănânc destul de proteină și de aceea nu arăt numai ok. Și da, sportul acasă, sportul la sală, dacă aveți sală în oraș sau la țară, I don't know, nu știu unde locuiți voi. Și sportul acasă, la sală, alergatul prin parc, dieta și puteți, dacă e la dietă, puteți să faceți 80-20, adică 80% din alimentație să fie alimentație corespunzătoare și corectă, iar 20% să fie mâncăruri mai nesănătoase, ca să-i spun așa, cheat-uri. Da, și cam atâta. Nu este foarte mult de explicat, pentru că nu pot zice că am avut o dita mai aventura cu slăbitul ăsta. E chestia că seara făceam extrem de mult cardio și transpiram rău de tot. Și dacă mai vreți să mai slăbiți, trebuie să beți extrem de multă apă. Deci extrem de multă apă, pentru că după ce depuneți voi efort, înainte să depuneți efort pe scurt, beți foarte multă apă, pentru că apa vă ajută să ardeți grăsimile mai ușor. Apa intră în organismul vostru, evident, și vă curăță toată pielea de grăsime, ca să zic așa, nu știu fix cum să mă exprim mai bine. Și cam atâta, apa este extrem de importantă. Beți 4, 5, 6 litri pe zi. Și, dacă sunteți oameni care nu rețin multă apă, puteți bea chiar și 7-8 litri dacă chiar vreți să slăbiți. Da. Deci astea ar fi chestiile cele mai importante. Alimentația, sportul, deficitul caloric și gramaj foarte mare de proteină. Ar trebui să aveți undeva la 130-140 de grame de proteină. Acum adun ca un exemplu. 130-140 grame de proteină. 100 de grame de carbohidrați și 70 de grame de grăsime. Asta mă refer pe toată ziua. Iar pentru a crește în masă musculară voi face un clip viitor pentru a vă explica cum puteți crește în masă, nu în acest clip. Acest clip este doar să vă explic, mă mai bâlbâi puțin că sunt la început și să vă explic cum am reușit eu să slăbesc. Și cam asta este chestia. Mâncatul sănătos, alergatul în parc, sportul, sala, deficitul caloric, cred că v-am înnebunit cu deficitul ăsta caloric, dar este foarte important. Este foarte important atunci când vreți să slăbiți. Și da, cam atâta este. Nu vreau să vă nebunesc foarte mult sau să vă iau din timp. Cred că acum am filmat vreo 5, 6, 7 minute, cam așa. Și da, eu am fost Luca, faceți sport, mâncați, beți multă apă, dacă vreți să slăbiți și cam atâta. Și da, nu uitați de like, share, subscribe, iar noi ne vom vedea data viitoare. Pa!